Fiecare școală își dorește să fie un loc unde elevii să prospere. Este un loc unde fiecare elev se simte valorizat și încurajat să-și atingă potențialul maxim. Un loc în care să se simtă în siguranță, sprijiniți și inspirați să învețe. Profesorii joacă un rol crucial în crearea acestui mediu, oferind sprijin emoțional și academic. În centrul unei astfel de școli se află o cultură puternică și pozitivă. Aceasta se reflectă în fiecare aspect al vieții școlare, de la interacțiunile zilnice până la evenimentele speciale. Această cultură este construită pe o fundație de valori comune. Valorile școlii sunt clar definite și comunicate tuturor membrilor comunității. Aceste valori ghidează interacțiunile tuturor membrilor comunității școlare. Ele sunt esențiale pentru a crea un mediu de învățare armonios și colaborativ. Ele modelează mediul de învățare și, în cele din urmă, influențează succesul elevilor. Un mediu de învățare pozitiv încurajează creativitatea și inovația. Atunci când aceste valori sunt clar definite și îmbrățișate, ele creează un sentiment de apartenență. Elevii se simt parte integrantă a comunității școlare. Elevii se simt conectați la colegii și profesorii lor. Aceste conexiuni sunt esențiale pentru dezvoltarea lor socială și emoțională. Se simt motivați să învețe și să crească. Motivația internă este alimentată de un mediu care promovează învățarea continuă și dezvoltarea personală. O cultură școlară puternică aduce beneficii tuturor. Elevii, profesorii și personalul se simt toți parte dintr-o comunitate unită și susținătoare. Creează un mediu de învățare pozitiv și productiv pentru elevi, profesori și personal deopotrivă. Acest mediu favorizează nu doar succesul academic, ci și dezvoltarea personală și profesională a tuturor membrilor comunității școlare. Respectul este piatra de temelie a oricărei culturi școlare de succes. Este esențial pentru crearea unui mediu în care toți membrii comunității școlare se simt în siguranță și valorizați. Înseamnă să-i tratezi pe toți cu demnitate și bunătate, indiferent de circumstanțele lor personale sau de diferențele care îi fac unici, indiferent de originea lor, de convingerile lor sau de realizările lor. Respectul transcende barierele culturale și sociale, unind elevii și profesorii într-un scop comun. Comportamentul respectuos promovează un mediu sigur și primitor, unde fiecare individ se simte încurajat să-și exprime ideile și să participe activ, în care toată lumea se simte apreciată și ascultată. Acest tip de mediu încurajează colaborarea și sprijinul reciproc, esențiale pentru dezvoltarea personală și academică. Într-o clasă respectuoasă, elevii se ascultă cu atenție unii pe alții și pe profesorii lor. Ei învață să valorizeze diversitatea de opinii și să construiască pe baza acesteia. Ei apreciază perspectivele diferite și se angajează în dialoguri constructive. Aceste dialoguri sunt fundamentale pentru dezvoltarea gândirii critice și a abilităților de rezolvare a problemelor. Atunci când respectul este înrădăcinat în cultura școlii, se creează un mediu armonios. Un astfel de mediu permite elevilor să se dezvolte nu doar academic, ci și emoțional și social. Acest lucru le permite elevilor să se concentreze asupra învățării și dezvoltării personale, să exploreze noi idei și să-și atingă potențialul maxim, fără teama de intimidare sau discriminare. Într-o comunitate școlară sănătoasă, fiecare elev are șansa de a străluci și de a contribui la succesul colectiv. Colaborarea este cheia pentru a debloca potențialul colectiv. Aceasta implică lucrul în echipă, schimbul de idei și sprijinul reciproc în atingerea obiectivelor comune. Într-un mediu școlar colaborativ, elevii învață importanța muncii în echipă și își dezvoltă abilități esențiale de comunicare și rezolvare a problemelor. Profesorii colaborează prin împărtășirea celor mai bune practici și prin dezvoltarea unor strategii didactice inovatoare. Părinții și comunitatea în ansamblu contribuie prin sprijinirea inițiativelor școlare și prin furnizarea de resurse valoroase. Atunci când toată lumea lucrează împreună, întreaga comunitate școlară beneficiază, iar elevii ating culmi mai înalte. Excelența nu înseamnă să fii perfect, înseamnă să aspiri la o îmbunătățire continuă și să-ți atingi întregul potențial. Într-o școală care prețuiește excelența,
Elevii sunt încurajați să-și stabilească standarde înalte și să persevereze în fața provocărilor. Profesorii sunt dedicați să ofere experiențe de învățare captivante și provocatoare, care să inspire pe elevi să exceleze. Urmărirea excelenței ar trebui să se regăsească în toate aspectele vieții școlare, de la activitățile academice și extracurriculare, la conduita personală și implicarea în comunitate. Secțiunea 5. Învățarea continuă. O călătorie de o viață. Învățarea nu se limitează la sala de clasă, este o călătorie de o viață de descoperire și creștere. Fie că este vorba de studii academice, activități extracurriculare sau experiențe de viață, fiecare moment este o oportunitate de a învăța ceva nou. O școală care prețuiește învățarea continuă, cultivă dragostea pentru cunoaștere și încurajează pe elevi să fie curioși, să pună întrebări și să fie dornici să exploreze idei noi. Elevii sunt încurajați să își urmeze pasiunile și să își dezvolte abilități diverse, de la știință și tehnologie la arte și sport. Profesorii sunt modele de învățare continuă, menținându-se la curent cu noutățile din domeniile lor și adoptând noi tehnologii și metode de predare. Ei participă la ateliere de dezvoltare profesională și studiază materiale educaționale pentru a-și îmbunătăți constant abilitățile de predare. În acest fel, profesorii pot oferi elevilor cele mai bune resurse și metode de învățare disponibile. Școala oferă elevilor oportunități de a-și urma pasiunile, de a-și dezvolta noi abilități și de a deveni persoane adaptabile, care învață pe tot parcursul vieții. Fie că este vorba de muzică, artă, codare sau gătit, fiecare activitate contribuie la dezvoltarea personală și profesională a elevilor. Elevii învață să colaboreze, să rezolve probleme și să gândească critic, abilități esențiale pentru succesul în viață. Prin participarea la activități de team building și ateliere de rezolvare a problemelor, elevii își dezvoltă abilități de leadership și de lucru în echipă. În final, absolvenții noștri sunt pregătiți să facă față provocărilor viitoare și să continue să învețe și să crească pe tot parcursul vieții lor. Secțiunea 6. Integritate, făcând ceea ce este corect. Secțiunea 7. Responsabilitate. Responsabilitatea pentru acțiunile noastre. Secțiunea 8. Incluziune. Primirea cu brațele deschise a tuturor. Știți, este foarte important ca fiecare elev și fiecare părinte să se simtă binevenit în comunitatea noastră școlară. Prin acceptarea diversității și promovarea incluziunii, creăm un mediu propice dezvoltării, în care toată lumea poate prospera. Să lucrăm împreună pentru a ne asigura că nimeni nu se simte exclus și că fiecare are un loc al său. Secțiunea 9. Empatie, înțelegere și grijă față de ceilalți. Secțiunea 10. Creativitate și inovație, dând naștere la noi idei. Secțiunea 11. Comunicare deschisă, construirea încrederii și a înțelegerii. Secțiunea 12. Un apel la acțiune cultivând o cultură a succesului.